În Spitalul Raional Nisporeni sunt internați la momentul actual 8 pacienți, dintre care 5 sunt diagnosticați cu COVID-19, iar restul sunt suspecți la infecție. Din numărul persoanelor confirmate cu coronavirus, 2 sunt din Raionul Nisporeni, una este din satul Cornești, Raionul Ungheni, și 2 pacienți sunt din Călăraș. Îmbucurător este faptul că nicio persoană nu se află în stare gravă. În ziua de azi avem internați 8 pacienți, 5 pacienți confirmați, dintre care 2 sunt în stare medie și 3 cu formă ușoară de COVID și 3 pacienți avem suspecți, o mamă cu copil din Selești și o doamnă de la Călăraș. Situația epidemiologică de la instituția medicală este ținută sub control, având în vedere că de câteva zile nu a fost confirmat niciun caz de coronavirus în Raionul Nisporeni. Mai mult ca atât, în timpul apropiat ar putea fi externați 2 pacienți din Spitalul Raional Nisporeni, dacă rezultatele testelor vor fi negative. Vineri preconizăm să testăm 2 pacienți care merg la externare, primii noștri pacienți. Procedura e că se testează 2 zile la rând, concomitent, și dacă testul este negativ, vom face externările pacienților la domiciliu, unde trebuie să mai stea 14 zile izolați. Mare bucurie, o spun, că suntem printre raioanele unde situația epidemiologică este liniștită și ne rugăm Domnului să mergem tot așa în continuare. E liniște, echipele lucrează. Mai mulți oameni au sărit în ajutor în această perioadă critică și au făcut donații pentru a ușura munca doctorilor angajați în lupta cu coronavirus de tip nou. Și artistul Gheorghe Țopa, care este originar din orașul Nisporeni, s-a alăturat campaniei de susținere a medicilor din prima linie și a oferit un suport financiar, dar și un set de măști. Suntem foarte recunoscători comunității, deoarece foarte mult lume s-a solidarizat în jurul nostru și în felul acesta ne simțim mai protejați, mai încrezători în puterile noastre. Multă lume ne ajută inclusiv cu alimentarea doctorilor, știți că suntem bazați aici lângă spital, cu diferite produse de strictă necesitate. Chiar ieri am avut o surpriză foarte plăcută. Pământeanul nostru, artistul Gheorghe Țopa, ne-a alocat o sumă de bani, 7.000 de lei, și a spus să stric pentru medicii de prima linie și suntem emoționați, multă lume ne ajută și vă mulțumesc la toți care sunteți alături de noi până la pământ. Interpretul de muzică ușoară Gheorghe Țopa susține că a venit cu această inițiativă pentru a contribui în măsura posibilităților la susținerea eforturilor depuse de personalul medical în combaterea coronavirusului. Mi-am dorit foarte mult să ajung la Nisporeni, că ajutorul cel care o să-l fac pentru medicii de prima linie care se luptă cu pandemia asta, COVID-19, și am vrut să o fac personal, o să-i bucure cu cât de puțin pe acești medici. Și cunoscând-o pe doamna Lidia Crăciun, am sunat-o și am întrebat-o dacă mă poate primi, pentru că nu știam situația de despre ei. Și mi-a spus că cu drag mă așteaptă, mi-a trebuit să stai în casă, nu le încredințe nimic, să viseze, să iubească, să fie mai buni. Potrivit datelor Ministerului Sănătății, 2 persoane din Raionul Nisporeni care au fost infectate cu COVID-19 au fost deja tratate.